Și am ajuns la aeroportul Aurel Vlaicu, Băneasa, cum se numea înainte. Să vă arătăm un pic cum arată aeroportul din Abu Dhabi. Este foarte mare și futurist așa. Hai că până la urmă trebuie să ieșim de tot din aeroport, trebuie să ieșim. Asta e procedura, trebuie să ieșim și să intrăm din nou. Nu e cu transfer. Nu știu pe unde să intrăm, dar mai vedem. Da, o să vedem. Am ajuns la lounge, ne-am luat pas de lounge de pe Revolut cu 24 de euro. Uite, haideți că am trecut de control pașapoarte și tot și o să venim cu un taxi. Yes. Și au niște blocuri foarte faine cu mozaic. O să luăm la pas orașul, dar o filmez și acum că nu știu dacă mai trecem pe aici, așa că vreau să profit de ocazie. Hai că am ajuns la cazale. Este un hostel. Cam așa arată camera. Da, avem cameră privată cum ar veni, dar băile la comun. Da. Și am ajuns la aeroportul Aurel Vlaicu, Băneasa, cum se numea înainte, cum mai este cunoscut. E prima dată când zburăm de pe acest aeroport. Salut! Salut! Sunt 4 curse zilnice de aici. Napoli, Luton, Abu Dhabi și încă una care nu vine acum în minte. Dar da, nu e deloc aglomerat, e super liber. Stai să vedem înăuntru, dar sigur nu este. Sigur e liber, că e un singur zbor, îți dai seama la ora asta. Da. Hai să-l vedem. Hai să-l vedem, că arată interesant, e destul de vechi. N-au mai fost operate zboruri aici comerciale de câțiva ani de zile. Da, cam ăsta e tot aeroportul. Uite să filmez cupola. Da, cupola este frumoasă. Este mic. Aici sunt plecările. Acolo sunt sosirile. Și cam asta e tot. Cealaltă destinație este Budapesta. Budapesta pleacă la 10:25, Abu Dhabi la 6:40. Da, foarte tare, micuț rău de tot. Dar într-un fel e bine că nu e aglomerat. Să vă arătăm un pic cum arată aeroportul din Abu Dhabi. Este foarte mare și futurist așa. De lumea dorme pe acolo pe jos, probabil că și o să dormim și noi în câteva ore. Haideți că am mai întrebat pe cineva, că prima dată ne-a zis să coborăm, să ieșim și să intrăm din nou în aeroport. Dar acum am întrebat o doamnă și ne-a zis că trebuie să stăm sus. Și am luat-o la transfer și am luat-o înapoi pe scări. Acolo e ieșirea din aeroport și noi o luăm înapoi pe scări. Sunt 4 scări rulante care coboară și niciuna care urcă. Dar e interesantă zona asta. Să vedem unde găsim lounge-ul. Hai că până la urmă trebuie să ieșim de tot din aeroport, trebuie să ieșim. Asta e procedura, trebuie să ieșim și să intrăm din nou. Nu e cu transfer. Nu știu pe unde să intrăm, dar mai vedem. Da, o să vedem. Și hai să mai vă arătăm cum arată aici. Hop. E foarte modern. Cred că e partea nouă a aeroportului. Haideți că am ajuns și la lounge într-un final. Deci a trebuit să ieșim, să ieșim de tot, da. A trebuit să ieșim de tot din aeroport și să intrăm din nou la plecări. Da. Să facem din nou controlul pașapoartelor și așa mai departe. Da, de bagaje, ca și cum ai venit de la bun început, da. Să intri în aeroport. Și da, am reușit să trecem într-un final de control aici toate cele, ne-au luat cu o oră jumate. Și am ajuns la lounge, ne-am luat pas de lounge de pe Revolut cu 24 de euro, pentru că eu am premium. Și avem 3 ore all inclusiv, cumva. Putem să stăm aici, să mâncăm, să bem și cam asta e.
Avem mâncare... Se merită, având în vedere se că merită, e foarte că scump în aeroport. E foarte scump în aeroport, dar și să-ți iei o cafea, să-ți iei un suc, să-ți iei ceva de mâncare. Și așa 24 de euro mănânci, bei o cafea, stai, te relaxezi aici. Nu ești grăbit. Da, și avem niște mâncare tradițională, cred eu. Avem... Nu știu cum se numește. Da, avem supă de linte, aici avem niște murături și aici avem niște pui cu orez și aici avem tot așa o chestie din pui, nu știu cum se numește. Nu le-am încercat, acum le încercăm. Ne-am luat un suc, niște hummus. Da. Așa că să avem poftă. Deci vreau să zic că este cel mai lunguieț orez pe care l-am văzut eu până acum. Sau este pur și simplu ca un tăițel așa tăiat la dimensiune, făcut din orez, nu știu, nu-mi dau seama. Dar eu n-am văzut atât de lungi până acum ca idee. Și vreau să spun că au și scorțișoară pe ei. Orez cărnița e bună, fragedă, gustoasă. Dar asta a fost o surpriză cu scorțișoara pe ei. Dar sunt buni. Humusul e genial, foarte bun. Chiar gustos. Dintre cele mai bune. Și era de așteptat. Și am plecat din lounge. Aici este și hotelul, cazare dacă vrei să dormi. Și am văzut este în jur de, cred că 100 de euro pe noapte. S-ar putea să fie și mai ieftin dacă rezervi mai din timp. Da. Lounge-ul nu a fost wow, mâncarea a fost decentă, dar a fost gălăgie, deci n-am putut să ne odihnim și noi deloc. Am zis că ați fi un pic. Au venit, au spălat cu mașina aia pe jos la ora 3 noaptea, dădeau cu bormașina, dădeau cu ciocanele, deci nu știu. Am zis că stăm și noi să fie liniște, dar n-am avut deloc parte de liniște. Ce să dormi, nici nu se punea problema să dormi, dar nici măcar în liniște n-am putut să stăm. Da, să auzim muzica aia pe fundal, că era muzică frumoasă de... Relaxare așa. Relax, da. Da, unde? Ciocane, Nu bormașini. se vede nici muzică așa. A trecut unul cu șlefuitorul ăla de podele, dă 5 ori până la același loc. Mai și zice la lume să nu doarmă. Nu știu. Am avut un noroc că... Da, eu văd că e mai liniște aici. Da. Da, în zona generală, în zona de aeroport. De aeroport e liniște și pace. Dar, da. E ora 5 dimineața, mai avem 3 ore până la zbor. Așa că ne mai pierdem timpul pe aici. Că se afișează poarta în o oră jumate, ceva de genul ăsta. Se afișează poarta să știm în ce direcție o luăm. Ne mai plimbăm pe aici. Da, e plin de magazine. Aici avem Gens Louis Vuitton și Adidas. Mergem și noi la poarta noastră. Uitați aici o cămilă de suc. Adică un fel de bazar este sucul. Cămilă în mărime naturală. 79.000 de dirhami. Asta înseamnă, cred că, dacă nu mă știu împărțit la 4, 20.000 de euro. Să mergem la poarta B23B noi. E mare aeroportul. Imens chiar. Au și plante aici. Da, multe zboruri. Deci, poarta noastră e tocmai în față, încolo. Avem o grămadă de mers, mergem pe banda asta rulantă și mergem în același timp. Ne și transportează, dar și mergem. Că e departe rău. Se oprește aici, se termină aici și începe altă bandă rulantă să ne ducă pe mijloc. Mergem în capăt de turnei. Da, avem și în București, dar nu atât de lungă. Dar da, sunt multe părți. Și uite cum îi transportă pe oamenii de la cei care au transferuri. Mașinuțe din astea electrice și transportă în interiorul aeroportului.
Uite avioanele afară. Ce gol e aici. Dar e foarte dimineața, na, e 7 aproape. Și tot mergem. Da, și peste tot în aeroport sunt cabine de fumat. Te intră acolo, în cabinuța aia mică și fumează oamenii. Haideți că am trecut de control pașapoarte și tot și o să venim cu un taxi. Este o aplicație aici, este mai ieftină decât taxiurile. Hai să vedem, hai că vă povestim. Am luat taxiul foarte prietenos Abdullahi, de fapt, se numește, el este tânăr. Și da, este o aplicație care este mai ieftin decât taxi. Yes. Ia uitați ce fain aici. Da, ne costă undeva la 2 euro, 2 euro jumate maxim, până la hotel. Bukhara, Khiva. One Tashkent. Tashkent. Da. To Samarkand. To Samarkand. And then fly here. To Tashkent. Autobuze electrice și au niște blocuri foarte faine cu mozaic. O să luăm la pas orașul, dar o filmez și acum că nu știu dacă mai trecem pe aici, așa că vreau să profit de ocazie. Travel, yeah? Translate in yes? Huh? In telephone. Translate in yes? Yeah. بگم دما بالا مغازم الان تو کردم تاشکند. Yeah. از کوی تو تلفن واسه بالا. I don't know. I'm not sure. We go maybe sleep a bit. Mercedes, yeah? Mercedes-Benz. Ne, no? Mercedes. Uite. Uite, aici Hai. este biblioteca. Uitați ce aspect sovietic are. Electric. Electric bus. Da, autobuze electrice, iar mașinile de poliție sunt lade, nu? Relaxing. Da, park, yeah. Relaxing park. Mhm. Soviet. Da. Fântâni, pe stânga. Nice. Mașină. Ele mașină. Okay. Ele mașină. Oh, ia. Da. Are și niște verzi acolo. Las că o să ne plimbăm pe aici prin centru. Acum suntem în centru. Multe clădiri frumoase. Sunt îngrijite. Este și verdeață. Zice că tot iarba că amenajează parcurile. Foarte simpatic. Deci o clădire înaltă. Și vedem pentru prima dată turnul din Uzbekistan. Turnul TV și o moschee. Trebuie să le identificăm.
suntem prin centrul istoric, că sunt străduțe înguste. Hai că am ajuns la cazare. Este un hostel. Cam așa arată camera. Da, avem cameră privată, cum ar veni, dar Duș, băile la comun. E camera înaltă, nene, nu știu cât are, 3 metri. Da. Dar pare curat, adică miroase curat, asta e ok, se vede că e pus de curat. Și na, mare lucru nu este, asta este camera. Oricum aici stăm o noapte. Da, stăm o singură noapte și am plătit $25. Da. Adică 325.000 de somn. Da. Uzbeci. Asta înseamnă, nu știu, 100 de lei. N-am apucat să vă spunem, am schimbat la aeroport niște euro. Vreo 300 de euro. Acum vedem cât ne ajung. Da, cât cheltuim. Vedem. Da. Yay, Uzbekistan! Yay! Vrem să ne facem noi un duș. Inițial am zis că dormim, dar nu cred că mai dormim și ieșim afară la plimbare. Mergem la plimbare, chiar dacă sunt 42 de grade afară, mergem. Da. Explorăm. Hai, dușulic. Dușulic. Da, și așa arată băile. Sunt curate. Ca la camping. 2 toalete și 2 dușuri. E mai mult decât suficient. Nu intru și mai mult. Da, e curat, îmi place. Merge. Avem și uscător. Să fac cu băițe. Și am ieșit la plimbare și vedem 2 fete cu caiacurile pe canalul de lângă cazarea noastră. O luăm spre o moschee destul de nouă construită. Uite ce casă aici. Sunt foarte multe matizuri, Chevroleturi, dar sunt și multe mașini electrice chinezești. BID și încă unele care scrie în chineză pe ele. Dar, da, foarte cald, 44 de grade afară. Deși abia am ieșit, că, da, supraviețuim, dar e impactul mare. Da, noi venim de la 10 grade din Azuga. E o diferență, ia uitați aici ce intrare, da, cred că a fost un restaurant ceva. Și aceste damasuri care le aveam și noi, de nu erau atât de multe, aici sunt destul de răspândite, am văzut. Damas de lux. Trebuie să traversăm, avem un pod, da. Aceea este moschea la care vrem să ajungem. Se numește Minor Mosque. Moschea Minor și a fost construită în 2014. A fost finalizată în 2014. Construcția a început în 2013. Deci a durat un an jumate să o construiască. Da, arată foarte fain cupola. Da, cupola se unește cu cerul, zic ei. Este un bleu așa. Acum nu știu, cerul are o culoare destul de ciudată. Da, este un smog, dar nu știu dacă e smog de poluare sau e de nisip sau Posibil e să fie de nisip. căldură. Nisip și căldură, cred că. Uite ce frumos se vede. Se spune că Tashkentul este unul dintre cele mai puțin poluate orașe, de unde poți vedea foarte bine stelele noaptea. Ia uitați, altă fată cu canoele. Poate se antrenează. Păi se antrenează, sigur. Un biciclist. Dude, ia uitați. Sunt duzi. Ia uitați dudele roșii. Negre, da? Dude! Am văzut pe jos. Da. Îmi dau seama. Și acolo în depărtare este și turnul televiziunii, care are 350 de metri, 352 de metri, dacă nu mă înșel. Și a fost pentru mult timp unul dintre cele mai înalte turnuri din Asia. Cel puțin din Asia Centrală este în continuare cel mai înalt. Și unul dintre cele mai înalte din lume.